Salut, eu sunt Vlad, iar acesta este review-ul Startup.ro pentru un telefon diferit de cele de pe piață care se găsesc acum, Sony Xperia 1. Iar întrebarea care vom răspunde în acest review este: mai merită să cumperi un telefon de la Sony? Brandul Sony este unul foarte puternic în continuare și japonezii o duc bine în privința cameră foto sau televizoare, dar la telefoane mobile nu au reușit niciodată cu adevărat să câștige piață. Cu toate acestea, dacă te uiți la acest review, sigur vor fi la finalul lui oameni care sunt fani adevărat Sony, oameni care vor un telefon foarte bun și care mă vor critica, îmi vor spune că îmi place iPhone, Samsung sau Huawei. Dar întrebarea de câțiva ani este una legitimă. Poate să facă Sony un telefon premium care să te facă să înlocuiești opțiunile menționate de mine mai devreme? Vom începe pas cu pas și să vedem ce aduce Sony Xperia 1 la nivelul designului. Sony a ales pentru acest telefon un design diferit. E un telefon înalt și foarte îngust, deși are un ecran mare. E abordare interesantă față de ceilalți producători de pe piață prin orientarea 21:9 a display-ului. Marginile superioare și inferioare sunt destul de mari pentru un telefon modern, dar nu sunt deranjante. Pentru că de multe ori mi se pare că în lupta de a face un display cât mai întins și lipsit de margini, producătorii au uitat de confortul utilizatorului. Pe cantul superior avem și slotul de SIM, care, la fel ca la alte telefoane Xperia, se poate scoate cu degetul, fără nevoia de a avea un ac. De asemenea, marginile laterale sunt puțin curbate și nu foarte groase. Telefonul are 8,2 mm, ceea ce îl pune în categoria dispozitivelor destul de subțiri. Dar o alegere ciudată de la Sony a fost poziționarea butoanelor. În partea laterală dreaptă avem butonul de volum, senzorul de amprentă, butonul de start și cel special care declanșează camera, o moștenire veche în gama Xperia. În schimb, în stânga nu avem niciun buton. Primul dezavantaj al telefonului, dincolo de faptul că poziționarea ciudată mă făcea să apăs de multe ori senzorul de amprentă sau butonul de oprire, în loc de butoanele de volum, de exemplu, pentru că mă obișnuiam mai greu cu înălțimea device-ului, e că dacă nu are husă, ai o problemă în mașină. Toți șoferii au un suport de telefon în mașină, iar Sony Xperia 1 nu este foarte bine optimizat pentru acest scenariu. Iar în ecos, butoanele sunt poziționate prost și absolut de fiecare dată device-ul alunecă. E deranjant să conduci și deodată telefonul să vrea să se închidă cu totul, pentru că butonul de oprire a fost apăsat din greșeală de suport. Dacă nu ai unul care să aibă o parte inferioară ce susține terminalul, vei avea dificultăți. Personal, a fost un mare dezavantaj la nivel de utilizare. Spatele telefonului este de sticlă, are 3 camere plasate central și vertical, logo-ul Sony și cel Xperia. Spatele este elegant și nu ține extrem de multe amprente. Cum te descurci însă cu înălțimea telefonului? E foarte plăcut pentru că e îngust și nu trebuie să te chinui, dar e destul de alunecos, deci am avut probleme cu el. Ca să ajungi la aplicațiile din partea superioară a ecranului, ai nevoie de 2 mâini și m-am simțit nesigur de multe ori. În plus, telefonul îmi ieșea mereu din buzunare. Blugii mei au buzunare adânci, dar dacă telefonul ar fi cumpărat de o femeie sau dacă ai purta la costum, ai avea dificultăți în a-l face să stea și va trebui să-l ții în mână. Cumva, designul e gândit prost pentru scenarii simple de viață în care ai nevoie de un telefon care să funcționeze. Așadar, Sony sacrifică puțin din experiența de utilizare a telefonului pentru acest ecran 21:9, 4K, HD. Și despre el vreau să vorbim în continuare în mai multe detalii. Ecranul lui Sony Xperia 1 e un OLED 4K de 6,5 inch cu o rație de 21:9. Foarte lung, foarte îngust. Raportul dintre corp și ecran este de 82%, iar densitatea pixelilor este spectaculoasă, 643 de pixel pe inch. Sticla e Gorilla Glass 6. Ce poți face cu un display 4K pe un telefon? Sony a venit de multe ori cu lucruri de alte divizii și l-a pus pe mobile. 4K are de vreo 2 ani. Ei bine, diferența nu o simți uitor de mult, pentru că nu vei consuma conținut de tipul acesta foarte mult. Ce am făcut eu cu acest telefon? M-am uitat la YouTube, Netflix, HBO Go sau Formula 1 TV. S-a simțit vreo diferență? Da și nu. E mișto că ai display-ul acesta, dar are probleme acolo unde te aștepți mai puțin. Tu vezi review-uri în această toamnă, dar eu am testat telefonul vara. A fost amare cu el. Luminositatea ecranului este bună în mod normal, culorile sunt semi-saturate, iar nuanțele de alb sunt reci, cu tente albăsturi. Asta mi-a plăcut, dar în soare prin, vizibilitatea e redusă foarte mult și te chinui extrem să vezi ceva. Pe lângă acest lucru, cum te descurci cu 21:9? Majoritatea conținutului este 16:9 sau 4:3, așa că Netflix, HBO, YouTube vei fi pus în fața unei dileme. Lași marginile negre destul de late sau extinzi pe tot ecranul și pierzi din imagine pe la colțuri, ba chiar se mai taie și capete. Reproducerea culorilor este foarte bună și mi-a plăcut chiar mult să mă uit la Netflix pe acest terminal, dar am avut totuși această problemă. Cum mă adaptez la conținut cu el? E bine, nu e grav, dar nu e nici confortabil. O altă dificultate în 2019 este ce faci când ai conținut vertical. Telefonul e înalt, dar nu e compatibil cu InstaStory, de exemplu. Și acestea
au margini negre sus și jos. Iar când postezi chiar tu o imagine și scrii pe ea, ai șanse să o faci în afara ecranului din greșeală, pentru că te iei după orientarea 21:9. Ca și în cazul BlackBerry Passport de acum câțiva ani, conținutul internetului este dependent de cei mai mari producători și de formatele cele mai folosite. Trebuie să ai curaj să trăiești în lumea propusă de Sony Xperia 1. Până acum am vorbit despre un telefon bun, dar cam ciudățel pentru lumea noastră. Însă să vedem ce ascunde acest telefon premium de la Sony sub această carcasă. Să vorbim despre specificațiile tehnice. Telefonul este unul premium, cu un procesor Snapdragon 855, 6 GB de RAM și capacitate de stocare de 64 sau 128 GB. Hardul microSD înlocuiește un SIM dacă dorești și suportă până la 1 TB. Pe total, nu am avut niciun motiv să mă plâng de terminare. La fel ca și în cazul celorlalte dispozitive premium de pe piață, pur și simplu funcționează bine, fără laguri, fără probleme la trecerea dintre două aplicații sau fără întârziere după ceva vreme. Bateria, în schimb, este de doar 3300 de mAh, ceea ce poate fi dezamăgitor pentru unele persoane. Am avut aproximativ o zi de baterie de dimineață până seară. Minus pentru mine? Nu există încărcare wireless, care personal mi se pare foarte importantă la birou. Sony folosește un pic de inteligență artificială pentru că atunci când încarci telefonul noaptea, nu face fast charging, ci încărcare normală, pentru longevitatea bateriei pe termen lung. Cum spuneam, la nivel de performanță nu prea ai de ce să te plângi. Funcționează bine în aplicații, în jocuri, cam peste tot. Până la urmă, despre asta este vorba la un telefon premium. Ce nu mi-a plăcut mie este această lipsă a încărcării wireless, care cumva mi se pare un avantaj al lumii moderne. Dar vorbim despre un telefon mobil și vorbim despre Sony, care face camere foto foarte bune. Așa că hai să vedem ce ascunde Sony sub aceste 3 camere montate pe Sony Xperia 1. Pe spate avem o cameră triplă, o lentilă wide de 12 megapixeli, un tele de 12 megapixeli și un ultra-wide cu același număr de megapixeli. S-o luăm simplu. Camera ultra-wide este mișto și o adiție plăcută la orice telefon. Calitatea ei este bună. Camera zoom nu are o calitate extraordinară, iar camera simplă funcționează cum trebuie dacă ai suficientă lumină. Pe lumină scăzută, de exemplu, am fost mai mulțumit de Samsung Galaxy S10. Sunt competitive aceste camere cu ceilalți de pe piață? Aș zice că la nivel video, Sony face o treabă foarte bună și faptul că ai foarte multe opțiuni de încadrare este excelent. De asemenea, poți să filmezi 4K la un nivel foarte profesionist. Calitatea suferă la zoom, iar software-ul camerei este unul dintre cele mai enervante de pe piață. Dincolo de faptul că ecranul 21:9 înseamnă că marginile negre din interfață sunt uriașe, cumva Sony mizează pe ideea că vei face fotografii în modul pro, ceea ce este fals. Sony ar trebui să se concentreze mai mult pe un software ready to use, nu atât de complex și pentru profesioniști. Cum spuneam, camera este complexă, aduce rezultate foarte bune, dar mi s-a părut făcută un pic mult prea complicat. N-am mai pomenit de camera de selfie, pentru că are 8 megapixeli și cumva m-am nemulțumit faptul că supraedita pozele. Trebuie să intri, să setezi, să scoți toate opțiunile de Beautify care nu ies foarte bine și atunci ai o cameră de selfie rezonabilă. Dar să mergem mai departe și să vorbim despre sistemul de operare, unde Sony a adus de asemenea mici îmbunătățiri. La Sony mi-a plăcut mereu designul sistemului de operare. Interfața e curată, simplă, iconițele aplicațiilor sunt elegante. Sony Xperia 1 rulează Android 9 cu câteva modificări. Și aici Sony a încercat să aducă niște brizbrizuri, dar nu i-a reușit foarte mult. De exemplu, Side Sense. Aceasta e o opțiune ca la Samsung, unde ai aplicațiile ce vin din lateral, acel Edge Screen. Ei bine, Side Sense face același lucru. Poți să setezi acolo niște aplicații sau comenzi rapide. Problema sa e modul cum se activează. Trebuie să apeși de două ori în colțul ecranului, dar este atât de sensibil și ciudat că se activează când nu trebuie, iar atunci când chiar îl voiam, nu se activa. Pur și simplu e greu de înțeles cum trebuie folosit. O altă funcție utilă, teoretic, e faptul că poți să micșorezi brusc ecranul cu aplicații ca să folosești telefonul cu o mână dacă apeși de două ori pe butonul de home de pe ecran. Practic, ai un telefon foarte mic în colț, ceea ce poate fi util când nu ai cum să folosești ambele mâini. La fel ca și la SideSense, câteodată funcția se activează singură și nu e tocmai cel mai plăcut lucru. Altă funcție ciudată adusă de Sony încă de acum vreo 2 ani? Faptul că telefonul vibrează în ritmul muzicii ascultate. Scuzați-mă, dar de ce? De ce se chinuie Sony atât de mult? Bun, am ajuns aproape de final. Cum spuneam, sistemul de operare este curat, dar are tot felul de gimmick-uri aduse de Sony pe care nu le-am înțeles, pentru că ele nu funcționează cu adevărat așa cum trebuie. Din punctul meu de vedere, Sony ar trebui să se mențină un pic mai simplu, pentru că poate să facă telefoane interesante, telefoane frumoase, care să aibă un sistem de operare bun și să funcționeze bine. Dar, înainte de punctele pro sau contra, vreau să vorbesc și despre preț. Am zis că este un flagship. Și în momentul de față, în România, costă 3.900 de lei, cu mici adăugiri sau cu reduceri. Este un pic mai puțin decât alte flagship-uri de pe piață,
dar am simțit că dacă aș vrea cu adevărat să-mi cumpăr telefonul acesta, ar trebui să fac un sacrificiu. Sacrificiul înseamnă ori că îmi place Sony foarte mult și vreau brandul acesta, ori pur și simplu îmi place designul și nu o să am un telefon atât de performant ca rivalii, nu știu, de la Samsung, Huawei, iPhone, acum că se lansează. Dar prea multă vorbă și să trecem la punctele pro sau contra. Puncte pro. Ecranul este foarte bun, culorile sunt tratate excelent și curat, performanțe bune, fotografii reușite în modurile ultra-wide și wide, design al sistemului de operare foarte curat. Puncte contra. Nu are încărcare wireless, formatul 21:9 e ciudat și nu ai conținut adaptat la el. Sistemul de operare are tot felul de trucuri nefolositoare. Software-ul camerei foto, vizibilitatea în soare, bateria este mediocră, carcasă alunecoasă și poziționare ciudată a butoanelor. Vremea concluziilor. Din punctul meu de vedere, Sony încearcă un pic prea mult și e cumva contrabalansat. Ori lansează telefoane foarte banale și care nu mai sunt actualizate cu piața, ori lansează telefoane foarte de nișă, cum a fost de exemplu acel Xperia foarte mic, dar foarte performant. Cum este acest Sony Xperia 1? Cu un ecran unic, cu un design interesant, cu un sistem de operare bun, dar cu prea multe lucruri inutile pe el. Cumva Sony se chinuie mult prea mult și nu ajunge la un rezultat bun. Până și ecranul acesta 4K. Ai nevoie de el? Nu neapărat. Acesta a fost review-ul Startup.ro pentru Sony Xperia 1. Eu am fost Vlad și până data viitoare nu uita like, share și subscribe. O zi bună!